Și nu e vorba despre asta, este vorba despre a înțelege că suntem în comunități în care conexiunile dintre oameni produc valoare economică. Cu cât ai conexiuni mai puternice, cu atât dezvolți culturi mai sănătoase și capacitate de a produce valoare pe care alții nu o au. Că avem atât de multe lucruri care ne apasă și avem resurse zero să facem față. Pentru că noi avem resurse în cap, dar noi am uitat că noi nu suntem doar un cap care merge la muncă, noi avem și un corp. Perspectiva frumoasă este următoarea. Schimbările au fost atât de rapide încât gap-ul, diferența, handicapul pe care le aveam față de țările civilizate a cam dispărut. Adică acum este la fel de nasol și la noi și la ei. Încrederea asta e tipic națională. Nu avem încredere în noi, nu ne dăm seama cât de mult putem, nu avem încredere în cei din jurul nostru și asta ne face să nu știm să colaborăm, să nu ne punem ideile pe masă, să nu fim dispuși să ajutăm. Și din nimic, noi chiar știm să facem bici. Uneori că asta se poate întoarce împotriva noastră. Principala defecțiune sau provocare pe care o avem nu doar în România, ci la nivel global, este calitatea foarte proastă a leadership-ului și managementului. Și asta nu e neapărat intenționată, deci nu i-aș spune pe oamenii ăștia la perete, ci aș spune că este incompetență inconștientă. Cred că unul din lucrurile care mă îngrijorează cel mai tare este faptul că sistemul educațional îmi vede copiii ca pe un produs pe banda de producție pentru organizații. Vreau să vă întreb care zice că sunt top 3 provocări cu care se confruntă piața muncii din România zilele astea, așa, cu bullet point-uri. Dragilor, eu m-am pregătit cu câteva întrebări și vreau să vă întreb așa, cum muncim noi diferit acum de cum munceam când ați intrat voi în piața muncii? Este întrebare pentru amândoi. Hai, zi tu primul. Servus, foarte diferit. Dar diferențele sunt, dacă ne uităm și acum 3 ani și acum 5 ani, sunt diferențe majore. Instrumentele pe care le folosim, focusul pe care le avem, obiectivele pe care le avem. Și schimbările sunt nu doar din cauza schimbărilor din jungla muncii, că piață, sau iar Marocul muncii, ci și din cauza faptului că se schimbă și prioritățile noastre și stilul nostru de viață se schimbă, s-a schimbat societatea foarte tare. Astfel că dinamica este uriașă și ceea ce vedem, n-am văzut foarte clar în expresiile de aici, dar cu siguranță există un nivel uriaș de anxietate în rândul tuturor oamenilor care ne spune că, băi, la cât de mare e viteza cu care lucrurile evoluează, la un moment dat o să pierd trenul. Și asta cred că ne preocupă pe toți, chiar și pe cei care facem training sau care facem educație sau care citim foarte mult, că este atât de mare volumul de schimbare încât nu să mai facem față acestor schimbări. Da, mi-aduc aminte când am intrat eu în câmpul muncii și lucram vânzătoare la Unirii și trebuia să stau 14 ore pe zi în picioare și ziceam că trebuie să mă duc la baie ca să pot să mă așez pe o toaletă și să stau că nu mai puteam de durere. Dar evident asta nu spune că așa muncea piața atunci, asta spune că așa munceam eu atunci. Și n-aș vrea să generalizez, dar aș vrea să vin peste ce a spus Doru cu încă un aspect. Cred că noi am început să avem o problemă foarte mare în momentul în care am încercat să rezolvăm o problemă foarte mare. Am fost foarte anxioși, n-am știut ce se întâmplă cu noi, am muncit habotnici ca tembelii, pentru că ni s-a spus că altfel murim de foame și se prăpădește lumea, ni s-a spus în școală că noi fie suntem cetățeni activi, fie suntem angajați productivi și s-au asigurat multă lume că noi nu mai avem capacitatea de ființe umane, deci suntem doar acești roboței biologici care sunt la banda de producție și într-un moment, nu știu ce s-a întâmplat, ne-a pus Dumnezeu mâna în cap la nivel colectiv și am zis gata, ne ducem la terapie. Și duș am fost. Treaba e că ne-am dus la terapie și am înțeles tot ce trăim. Am început să fim mult mai atenți la ce se întâmplă în jur. Și acum buba unde e? Că noi am fost creați să stăm în comunități mici, vreo 150 de oameni, în care știai exact ce face fiecare, știai exact ce trebuie să faci tu pentru comunitate și exista predictibilitate. Acum avem conștiință de sine într-o lume oribilă, că nu vine alt cuvânt acum. Și ce se întâmplă e că acum suntem mai conștienți ca oricând, că avem atât de multe lucruri care ne apasă
și avem resurse zero să facem față. Pentru că noi avem resurse în cap, dar noi am uitat că noi nu suntem doar un cap care merge la muncă, noi avem și un corp. Și am separat gândirea de simțire și știu că pare că nu are legătură cu piața muncii, dar eu vă jur, după ce am lucrat cu 10.000 de oameni, peste 10.000, că are toată treaba corpul cu piața muncii. Și dezbatem. Eu aș adăuga o perspectivă pozitivă aici, faptul că lucrurile se schimbă cu atât de mare viteză. Noi avem și pozitive. Da. Da, avem toate. Mi-au zis colegii mei, jumate partea nasoală e cu hacking work, partea frumoasă zici cu pozitivești. Perspectiva frumoasă este următoarea. Schimbările au fost atât de rapide încât gapul, diferența, handicapul pe care le aveam față de țările civilizate a cam dispărut. Adică acum este la fel de nasol și la noi și la ei. Ceea ce ne dă perspectiva îmbunătățirii. Avantajul nostru aici este că avem mușchi antrenați. Suntem poporul din Europa cu cel mai mare engagement, măsurat de Gallup, 36%. Asta vine din multe condiții, din foame, din dorința de a face, din o mulțime de lucruri. Deci avem disponibilitate la efort mai mare, suntem foarte flexibili pentru că avem un popor împrăștiat în toată lumea care s-a dus fără să știe limbi străine, fără să știe vreo meserie și s-a adaptat, s-a așezat acolo. Avem capacitatea asta de a ne adapta foarte tare, ne mai trebuie doar un pic de minte. Aici e principala noastră problemă. Nu ne mai trebuie un pic de minte, că avem foarte multă minte, ne mai trebuie și un pic de simțire conectată cu mintea. Că noi suntem superiori. Aici vorbesc nu de minte individual și la nivelul masei, ci ne trebuie o strategie. Adică ar trebui să vedem că avem foarte multe avantaje, nu ne mai lipsește nimic în competiția cu ceilalți din afară și asta ne dă șansa de a face de aici din România lucruri mult mai bune decât pot să facă ceilalți și mult mai mult decât ne putem închipui. Pot să secundez ce spune Doru cu faptul că atunci când lucram pe VAS și aveam peste 90 de naționalități în subordine, deci nu exista situație de criză să fie rezolvată de altceva decât de un român. Deci nu, mie mi se pare că, și acum o să fie cel mai îngrozitor lucru pe care pot să-l zic ca ființă umană, că toate lucrurile astea nașpa care ni s-au întâmplat, nu pot cred că nu folosesc ne-au adus și niște beneficii. Și unul dintre aceste beneficii este când toată constrângerea asta, deci nu știu, le-am scos de undeva, Doamne iartă-mă, și din nimic, noi chiar știm să facem bici. Uneori că asta se poate întoarce împotriva noastră, că intrăm în niște compulsii care nu și-au loc în bunăstarea umană, e partea a doua. Dar asta e experiența umană, ne trebuie și pozitive și negative, ca apoi să putem să luăm o decizie înțeleaptă. Voi amândoi sunteți de ceva timp persoane foarte implicate în a, să zic, aduce munca într-un spațiu mai sănătos pentru oameni, mai cu rost la Andra, mai cu, nu știu cum să-i zic, mai hacked într-un sens bun la Doru. Vreau să vă întreb care zice că sunt top 3 provocări cu care se confruntă piața muncii din România zilele astea, așa, cu bullet point-uri, care vi se par din toate organizațiile, toate contextele în care voi activați a fi cele mai de adresat lucruri de către noi, cei din sală și cine o să urmărească interviurile astea în online? Eu cred că principala defecțiune sau provocare pe care o avem nu doar în România, ci la nivel global, este calitatea foarte proastă a leadership-ului și managementului. Avem leadership la nivel uriaș. Și asta nu e neapărat intenționată, deci nu i-aș pune pe oamenii ăștia la perete, ci aș spune că este incompetență inconștientă. Lucrurile s-au schimbat atât de mult în zona muncii, încât viteza cu care oamenii au promovat a fost uriașă. Foarte mulți au intrat în roluri de team leader, manager de departament, jupânaș, jupân șef, cu o viteză uriașă, uitând să acopere niște găuri de educație și de formare care sunt absolut necesare. Și avem la nivel global cam 80% din oamenii care sunt manageri n-au pic de școală de management și din aia 20% care au școală de management, foarte mulți dintre ei, cea mai mare parte, au școală de management ce ține de epoca industrială, adică de acum 100 de ani, cu o formă de a gândi care nu are nicio legătură cu munca actuală. Ei în continuare caută să te evalueze după câte șuruburi ai făcut
nu după câte idei ai avut, după câte relații ai reușit să construiești, după cât de bine ai colaborat cu ceilalți, după cât de bine vezi oportunități, adică după o muncă mai degrabă intelectuală decât musculară. Noi căutăm astăzi ca manager, din păcate, să măsurăm musculatura oamenilor și nu creierul. Și asta este greșit. Deci principala problemă este asta. Doi la mână este o neînțelegere a faptului că performanța se face din construirea unor culturi sănătoase și a unui climat de lucru în care oamenii să aibă autonomie, libertate, spațiu de exprimare și zonă de învățare. Și asta iar ține de management. Și poate, dacă avem a treia provocare, este lipsa de încredere. Asta e tipic națională. Nu avem încredere în noi, nu ne dăm seama cât de mult putem, nu avem încredere în cei din jurul nostru și asta ne face să nu știm să colaborăm, să nu ne punem ideile pe masă, să nu fim dispuși să ajutăm, să acceptăm feedback, să contribuim cu idei, că poate îți fură careva ideea, poate ia la prima în locul tău, etc., etc. Deci astea le văd eu ca lucruri care produc foarte multă suferință și mă enervează îngrozitor pentru că ne fac să rămânem proști când am putea să fim foarte deștepți. Ok, deci prima problemă pe care o avem este negarea. Noi nu vrem să acceptăm că avem o problemă. Mă duc la conferințe în afară și conferințele, speech-urile sunt despre soluții, despre brainstorming. Mă duc la conferințe în România. Din 15 minute cât primesc de obicei, 12 le folosesc ca să conving sala că noi avem o problemă. Pentru că noi avem o criză a pieței de muncă de 12 ani, 15 și e tot criză. Nu, doamnelor și domnilor, este stare de drept, așa e de acum încolo, hai să ne obișnuim cu ideea, hai să vedem ce facem în sensul ăsta. Avem negare în organizații, nu există o problemă. Sănătate mentală, ce e aia, boss? Productivitate. La cursurile de time management ne ducem, la cursuri de sănătate mentală, yoga, ce ne trebuie. Deci prima și cea mai mare problemă pe care noi o avem este că nu înțelegem că noi chiar nu mai avem metodele adoptate pentru vremurile în care trăim. Avem metode vechi pentru probleme noi și nu funcționează. Acum nu o să discutăm de ce e mai bine în negare, cred că ne prindem fiecare dintre noi de ce se întâmplă așa. A doua problemă foarte mare pe care eu o simt este hiperindividualismul. Pentru că am devenit atât de izolați. Uite, dacă vrei, și evenimentul ăsta în sine, munca ta, munca mea, este o muncă izolată. Pentru că noi nu ne uităm la sistem. Nu ne uităm la inechitate și inegalitate sistemică. Noi vorbim, nu știu, eu la centru de carieră, la Airost, tu la ADN vocațional, la Mind Architect, Doru la Hacking Works, la Pozitivești. Noi nu... Ar trebui să ne uităm mai des, că noi vorbim cu bule de oameni privilegiați. Și noi încercăm să ne facem pe noi ăștia care oricum am fi făcut, să facem mai mult, în loc să ne întrebăm, bă, da, pentru că noi suntem în sala asta aici, am mâncat un prânz foarte mișto, în capitalism regula spune că altcineva azi trebuie să facă foame. Și noi trebuie să devenim mult mai conștienți de asta și în organizații asta se propagă pentru că mă interesează de mine, să-mi iasă mie proiectul bine. Lasă-l, Paul, se descurce, că e băiat mare, vaccinat, nu așa ne învăța la școală. Deci hiperindividualismul pentru mine e o mare suferință a noastră. Nici măcar n-aș vedea-o ca o problemă, pentru că e o separare de ființă, că noi trăim să fim interconectați. Nu spuneți că la pauză nu v-a plăcut mai mult decât aici, pentru că la pauză v-ați conectat, ați povestit. A fost mult mai fain decât să stea 2 pe scenă, 3 și să zică ei cu părerea. Noi avem nevoie să ne conectăm cu ceilalți, dar vedeți, am fost programați să nu prea o facem și să vedem în cel de lângă un pericol. Și a treia problemă pe care o simt în organizații, nici nu m-aș duce neapărat. E foarte aproape de ce a zis Doru cu managementul. Tu știi că noi ne-am cunoscut când eu făceam șef versus lider și ți-am scris, uite, eu fac un studiu să vedem care e diferența între șef și lideri în România. Și eu eram foarte convinsă că problemele în organizație de acolo pornesc. Bă, dar puteam să dau un scris cu sânge. Și aveam și dovezi, aveam făcute surveiuri și arătau că, într-adevăr, managerii nașpa inhibă potențialul uman, managerii mișto îl propagă. Dar ce credeți? Nu e despre manageri, nu e despre contabili, nu e despre HR. Este despre ființa umană. Și noi nu mai avem oameni. Lume multă, oameni puțini. Și știu că sună foarte aspirațional tot ceea ce eu zic. Dar o să vedeți că dacă luați fiecare problemă din organizație
și vă duceți și faceți de ce, o să ajungeți până la urmă la chestia asta. Noi nu ne simțim în siguranță și preferăm să împingem pe ceilalți de pe marginea prăpastiei decât să ne punem pe noi în pericol. Și atunci ia ca probleme. Nu mai zic de recrutare, de astea deja sunt, cum să zic, byproducts ale tot ce am zis acum. Care rezultă de acolo. Paula, aș mai adăuga o problemă. Cu drag. A noastră națională, incapacitatea noastră sau neștiința noastră de a fi cetățeni. Și am văzut acolo toate grupele de vârstă au nevoie de training. De fapt, oamenii simt nevoia de a primi educație, acces la informație modernă și la instrumente rapide și eficiente de a dobândi abilități care să poată fi transformate în valoare economică și implicit în venituri. Problema noastră în România este că nu am protestat niciodată, în mod real, legat de faptul că din cei 6% din PIB pe care trebuie să-i primească educația, se dau 2,4% și n-am conștientizat și nu conștientizăm nici astăzi că educația nu este doar despre copiii de la 4 ani creșă până la 22-25 de ani universitate, ci că ne trebuie un buget poate mai mare decât bugetul actual al educației pentru a face educație pentru adulți, la cum se schimbă lucrurile în economie și cât de multe skill-uri și aptitudini și cunoștințe apar pe zona în care nu o avem acoperită. De aia este foarte important să învățăm să fim cetățeni și să punem presiune, să facem ce ne învață Alex Nedea, să-i călărim cu 544, cu petiție, cu întrebare, cu alo domnul deputat, alo domnul senator, alo domnul ministru, matale ce lucrați astăzi. Pentru că aici este mare nevoie de a îi face să conștientizeze. Noi am început să facem treaba asta și pot să vă promit că nu știu cine va fi viitorul ministru al muncii, dar cu siguranță o să fie un foarte bun prieten al nostru, în sensul că o să fim în vizită la el constant. Am început să ne împrietenim cu ITM-urile, poate ați văzut, au deja toate ITM-urile din țară zeci de întrebări de la noi pe 544 și începem să-i facem să înțeleagă că băieți sunteți acolo ca să lucrați pentru oameni. Asta trebuie să facem cu toții, fiecare pe bucățica lui, pentru că avem o țară ruptă în două. Să nu uităm de faptul că pe 19 mai noi eram fericiți și despachetam. Da? Dar alții își tăiau buletinele. Și acea jumătate de țară care își tăia buletinele, data viitoare s-ar putea să fie mai numeroasă, la cât de tare se schimbă lucrurile și la cât de multe dezamăgiri și la cât de tristă e situația din piața muncii astăzi, s-ar putea ca oamenii ăia care în 18 mai au votat așa ca noi, s-ar putea din furie, din nemulțumire, din abandon, să se ducă în partea elaltă. Și atunci să vedeți cum împachetăm. Mă așteptam că o să mergem și în zona asta și cred că e importantă și e necesară. Eu mărturisesc că parte din urgența pentru care am simțit nevoia unui proiect ca ăsta, noi am fost în prima parte a zilei, am vorbit despre niște competențe care ar trebui cultivate pentru viitor. Sunt din cartea asta Imagine If a lui Ken Robinson și una dintre ele, apropo de ce spui, este civism. Alta este colaborare, apropo de ce spui. Vreau să vă întreb și cumva mă uit către restul oamenilor din sală, o să mai pun 2 întrebări și după aia microfonul merge la voi pentru că cred că aveți întrebări mult mai relevante ca ale mele pentru ei, deci să fiți pregătiți. Eu vreau să vă întreb personal, uitându-vă la viitor, ce vă îngrijorează cel mai tare pe fiecare dintre voi. La viitorul muncii, la viitorul nostru așa ca societate, pentru că cred că trebuie să adresăm lucrurile astea, apropo de a ieși din negare, chit că nu avem încă soluții, măcar să spunem ce simțim că ne apasă. Cred că unul din lucrurile care mă îngrijorează cel mai tare este faptul că sistemul educațional îmi vede copiii ca pe un produs pe banda de producție pentru organizații. Mă uitam la niște declarații făcute de Ministrul Educației și oameni din cabinetul său și una dintre ele zicea așa, îmi pare rău că n-am telefonul, voiam să vă citez, dar zicea așa, că trebuie neapărat să ne adaptăm la materialul pe care îl avem, abilitățile noastre de predare, adică să ne schimbăm modul în care predăm, astfel încât rezultatele să fie cele dorite de noi.
În alt context, ministrul educației, pentru care am foarte stima că face ceva față de mulți alții, totuși m-a răcăit foarte tare când a spus că universitățile trebuie să producă angajați pentru piața muncii. Și eu am rămas un pic blocată în acest context în care noi nu suntem nimic altceva decât cetățeni care plătesc taxe și alea cu japca, că altfel, adică observăm ce se întâmplă, și angajați productivi. Și eu mă uit la fetele mele care sunt în școală și nu văd nicio acțiune, nici la clasa 0 unde e cea mică, nici la clasa 9 unde e cea mare, prin care în ele să fie cultivate omenia. Păi nu știu, îs eu defectă la cap sau de modă veche? Nu mi explic. Adică nu fi se pare normal că înainte de toate trebuie să fim oameni? Adică stăteam și ascultam și la voi și în atâtea conferințe în care mă duc, noi tot găsim soluții. Uite, și ce facem noi acum, măi, e greșit. Ce fac eu de 5 ani de zile e greșit. Eu încerc să găsesc supape pentru faptul că trăim într-o societate în care toate generațiile ne zic că vor bani. Deci noi n-ar trebui să ne întrebăm de ce vor oamenii bani. Ar trebui să ne întrebăm, păi ce societate e asta în care toată lumea vrea doar bani și succes? Adică mie mi se pare că punem întrebările eronate. Și pe mine mă îngrijorează foarte mult că nu ne punem întrebările potrivite și că ne uităm la ce înseamnă succes astăzi și totul e despre a crește în scara ierarhică, despre a avea putere și nu mai este despre contribuția, dar înaintea salvării, că dacă de salvatori e lumea plină. Fusei și eu acolo, știu cum e. Nu, contribuția înseamnă să dai din prea plinul tău, să știi care e darul tău, care e rostul tău pe lumea asta și să dai înapoi pentru că pur și simplu așa e normal. Nu pentru că așa suntem forțați, nu pentru că așa ne-a zis un training. Și atunci, pentru mine foarte îngrijorător este că noi devenim roboți biologici și nu mai avem capacitatea asta umană. Și în mod deosebit pentru mine ca mamă de 2 fete, până să am și băieți era același lucru, mi se pare foarte aiurea că eu le învăț niște valori care nu mai au niciun sens în lumea asta. Eu le învăț pe fetele mele niște lucruri despre lume și ele se duc la școală, se duc în lume și vin și mă întreabă hello, ce se întâmplă? Că nu-i valabil. Și cred că asta e altă problemă pe care o avem, că mulți ne-am dus la terapie, am aflat că lumea e fucked up, am învățat să lucrăm cu noi, dar ce te faci cu toți ceilalți care nu se duc? Și am ajuns în punctul în care mă întreb dacă mai trebuie să căutăm soluții sau doar să facem damage control. Și ăsta e un lucru pe care îl studiez de vreo 2 ani de zile cu experți de pe tot globul, pentru că mă întreb dacă chiar mai există soluții. Cred în soluțiile pentru bule, dar pentru soluții la nivel colectiv, eu personal nu mai rezonează la mine. Înainte de a vorbi despre ce mă îngrijorează, o să spun că mă încântă faptul că generația asta care este astăzi în zona de 16-14 ani până în 20 și ceva are atât de mult curaj și atât de multă dezgheț în comportament și în voce că nu mai acceptă bullshit, că nu mai acceptă propagandă, că nu mai acceptă vrăjeala asta ieftină corporatistă și că îți spun drept în față, boss, ești pe cărare. Serios. De la tradiționalul pe care îl primesc eu de la colegii mei constant, ok boomer, da? Până la alea în care ok boomer, moșneagule, să spună you're rusty, come on, let's change, let's adapt. Fă-ți un upgrade. Deci asta este un lucru fabulos și cred că ei o să facă o schimbare profundă. Acum la ce mă nemulțumește este, sau mă rog, ce mă îngrijorează este lipsa de înțelepciune și de empatie a celor care suntem mai norocoși, care am avut cumva un plafon de bunăstare, care am avut șansa să parcurgem un traseu de învățare și să urcăm în ierarhii și să ne fie bine, să fim în zona socială în care nu ne putem smiorcăi că ne lipsește ceva. Și se vede treaba asta de câte ori se întâmplă lucruri urâte. Am avut foarte multe situații când am scris despre cazuri în care îmi scriau oameni din aceeași organizație. Mă refer la organizația din Timișoara, unde am avut o sinucidere. Da? Îmi spuneau oameni, erau 2700 de oameni acolo, muncă de acasă, foarte granulată, oamenii lucrau în echipe, erau absolut inconștienți de ce se întâmplă în organizația lor.
Și unii erau foarte bine și scriau și spuneau, bă, e nedrept ce faci. Pe noi ne ceartă părinții și verișorii și vecinii acasă că avem rucsac cu firma asta, că suntem criminali și nouă ne e foarte bine. Oamenii sunt inconștienți și nu au cumva antrenamentul ăsta de a reacționa la nedreptate. După câteva luni, o parte din oamenii ăștia au început să-mi scrie, aoleo, a venit iarna la noi, în departament. Dacă nu ți-ai dat seama că e iarnă atunci când la tine era vară, acum când e iarnă este mult prea târziu. Asta cred că este un lucru pe care trebuie să-l înțelegem. Lipsa de apropiere și de înțelegere umană a celorlalți. Incapacitatea asta de a ne pune în papucii lor și în situația lor, de a înțelege că și oamenii au nevoi. Incapacitatea asta sau obrăznicia și inconștiența cu care vedem și astăzi antreprenori care cred că e normal să dai 2500 de lei salariu în România când un om are nevoie de minim 4000 de lei ca să trăiască civilizat sau, mă rog, decent, să nu mănânce din container. Treaba asta nu se poate să continue și nu ne dăm seama că nu facem decât, ignorând aceste situații, să ne stricăm și mai tare și când ne va lovi, va fi mult prea târziu să mai facem ceva. De aici pleacă totul. Să ne dăm seama că oamenii ăia sunt de fapt un potențial uriaș, pot să fie partenerii noștri. Dacă învățăm să lucrăm corect cu ei și să-i respectăm, s-ar putea să reușim să facem niște lucruri absolut extraordinare și incredibile, tratându-i în mod corect. Dar asta ține și de cum înțelegem lucrurile la nivel social, în general, ca societate, și cum o înțelegem acolo unde lucrăm fiecare în parte. De multe ori primesc feedback de genul ăsta, ești comunist, ești socialist, a venit extrema stângă, m-au făcut feminist, m-au făcut LGBTQI, nu mai știu literele astea, și nu e vorba despre asta, este vorba despre a înțelege că suntem în comunități în care conexiunile dintre oameni produc valoare economică. Cu cât ai conexiuni mai puternice, cu atât dezvolți culturi mai sănătoase și capacitate de a produce valoare pe care alții nu o au. Aici este oportunitatea pe care o avem și sunt uriașe avantajele noastre competitive dacă știm să le punem în valoare. Eu sunt antisistem și Ador. antisistemul pe care tot noi l-am construit în întrebările astea și vreau să întreb sala dacă aveți curiozități, întrebări, dorințe. Ia uite, avem aici o mânuță. Nu știu dacă avem microfon. Avem microfon. Acum cred că merge și pe direct, sincer. Aici avem mânuță. Eu mulțumesc pentru recunoștință, îmi plac tare mult invitații de astăzi. Vorbeați de cap, corp, aș adăuga și partea de suflet, nu știu cât de mult să discută de... Noi două să stăm foarte mult de vorbă, o să fim prietene. Înțelegi de la Dr. Lisa Millerpart, am căutat curtea numele, că suntem ființe spirituale prin natură și că sunt beneficii concrete ale spiritualității în neuroștiință, adică se știe deja că ne ajută spiritualitatea. Și aici am descoperit o cabană recent și diverse lucruri care ne-ar putea sprijini în toată nebuloasa asta în care cred. Cred că indiferent... Voiam să zic așa, uite, o să zic ce voiam să zic și apoi de ce mă rectific. Indiferent de concept, atâta timp cât găsești ceva care îți face bine, go for it. Și apoi o voce înțeleaptă din capul meu a zis, da, că nu știm cum să-i mai băgăm pe oameni în bypass spiritual, să-și încarce cristalele și să creadă că dacă nu-i cristalul încărcat, îl dă managerul afară. Și atunci, Lisa este ceva fabulos, iar faptul că ea explică foarte clar că știința e de fapt un martor la spiritualitate, cred că explică foarte clar ceea ce noi n-am înțeles când numai în cap. Dar aș merge altfel. Aș spune că oamenii trăiesc în 4 planuri diferite. Din păcate, că ei ar trebui să trăiască în toate aceste planuri deodată. Mental, ce se întâmplă în capul nostru, unde ne ducem la coaching, ne ducem la terapie vorbită și tot încercăm să facem sens de ce se întâmplă în capul nostru și această luptă între conștient, subconștient, până ajungem în punctul în care le lăsăm să se unifice, sinele cu ego. Apoi emoțional, și aici o să fac o mică paranteză. Câți dintre voi ați avut un training de inteligență emoțională în ultimii 5 ani în organizație? Bun. A fost un training de inteligență emoțională sau de alfabetizare emoțională?
Pentru că eu am început să mă duc în organizații convinsă fiind că oamenii sunt inteligenți emoționali, pentru că știu că au fost ani de zile în care numai de asta am vorbit. Dar mi-am dat seama că oamenii știau să zică ce emoții există, dar nu știau să le simtă. Și atunci, în plan emoțional, vorbim nu doar despre a ști ceea ce simțim, vorbim și despre ce facem cu ce simțim, cum metabolizăm. Dacă eu mă cer cu Paul astăzi la birou și sunt plină de nervi, eu știu ce am de făcut. Atenție, nu să-mi gestionez emoții, că aia e tot suprimare și aia nu e ființă, e tot robot biologic. Știu cum să-mi trăiesc emoțiile și cum să repar relația după aia cu Paul. Și apoi avem planul fizic, unde vă întreb foarte simplu. Dormiți 8 ore pe noapte? Da. Doamne ajută! Mâncați intuitiv? Beți apă sau aveți aplicație care trebuie să vă zică că vă e sete? Beau singur. Doamne ajută, mulțumesc, apreciez maxim. Asta odată, că îi dăm corpului somn, mâncare, apă. Dar corpul nostru, în altă conferință vorbim despre asta, care o grămadă de informație în el. Uite, chiar dimineața m-am trezit la 5 și am înjurat perna aia, dar am zis că nu o să mai aibă altă zi. Și mi-am dat seama că nu-i perna de vină. Eu am 2 săptămâni de când sunt atât de stresată din cauza cazurilor de femicid care se întâmplă și mi se pare că lumea e atât de nesigură, încât toată tensiunea asta din corp am adunat-o așa și m-am trezit dimineața la 5 și înjuram perna și mi-am dat seama, nu e vina pernei, e vina mea, pentru că eu n-am mai făcut o procesare somatică, nu m-am mai conectat cu corpul meu de nu știu când. Și abia acum ajungem și la următorul plan spiritual, în care nu vorbim de religie, nu vorbim de concepte de-astea spirituale, vorbim despre relația noastră cu viața. Noi înțelegem că viața curge din, prin și în noi, dacă da, bine, dacă nu, nu. Și să nu vorbim despre spiritualitate în contextul muncii. Măi, voi știți că am avut o companie care m-au chemat să fac un training și mi-au zis că au o regulă, să nu folosesc cuvântul spiritual. Nu m-am mai dus să fac training-ul, dar nu despre asta. Ideea este că noi nu înțelegem cât de spirituală poate fi munca. Deci munca este ceva fabulos, că am transformat-o în scârbici, dar n-am transformat-o, am moștenit-o așa, că așa a fost situația. Eu nu cred că maică mea, mama voastră, bunicile voastre au fost bucuroase că au avut viața pe care au avut-o și că ne-au dat moștenirea asta. Așa a fost să fie. Și atunci, în momentul în care începem să aducem în strategiile de well-being și ideea de spiritualitate, abia acolo vorbim despre sens, despre rost, despre măiestrie, cum scria pe slide-ul tău, că rostul pentru mine e un soi de excelență individuală. Și atunci, da, spiritualitatea are tot sensul din lume să fie în conversațiile din organizații. Doar că ne aducem aminte problema 1? Negarea. Zi, domnule, cu spiritualitatea, că și tu ești spiritual când faci live-urile alea pe Instagram și pe LinkedIn. Eu nu o să am pretenția că sunt cunoscător în domeniul ăsta, însă pot să spun perspectiva pe care o am când mă duc în organizații și începem să lucrăm la design sau la redesign-ul de cultură organizațională și primele întrebări sunt legate de visul acelui antreprenor, care a fost, nene, motivul pentru care te-ai apucat de chestia asta. Și sunt foarte puțini, din păcate, cei care pot să identifice și au disponibilitatea de a identifica zona asta care este profund spirituală. Da, ai vrut să schimbi ceva în lume, că de-aia te-ai apucat să faci prăvălia asta. E adevărat, o mare parte dintre antreprenori, nu doar la noi, în lume, avem inclusiv unul care a ajuns președinte peste ocean, care fac business din lăcomie, din dorință de putere, din alte motive care țin de o altă zonă spirituală pe care nu ne dorim să o explorăm. Însă, a înțelege că totul pleacă de la acest vis care îți dă o viziune, care îți dă apoi niște obiective, care îți dă apoi un set de valori. Uite, ca să ne împlinim visul ăsta trebuie să facem lucrurile cu aceste principii pe masă, este o construcție sănătoasă. Din păcate, experiența mea arată acum, cred că sunt în exact aceeași situație cu studiul vostru. Voi ați făcut studiul ăsta într-o zonă cu oameni urbani, să zicem. Cred că cifrele arată, de fapt, mult mai rău. La fel se întâmplă și cu realitatea. Nu am acces la toate organizațiile. Cei mai mulți nu interesează și nu știu că existăm. Nu există Paul Olteanu, nu există Andra, nu există învățare, nu există nimic. De-aia, din păcate, văd, am 80-90% din situații, că nu există orientarea asta spre un vis și spre un sens
pe care să-l dai oamenilor pe care îi aduci lângă tine și totul este despre short term, making money, adu pe oricine, 2 mâini, 2 picioare să aibă numai să facă ce-i spun eu. Așa s-a făcut recrutare în România, știm foarte bine, inclusiv în cea mai fancy industrie, aia cu tastaturi și cu soft. Asta, acolo suntem. E atât de mare orizontul de oportunitate, atât de... Obișnuiesc să le arăt un teren de fotbal, să le spun, băieți, ăsta e lumea de business, știți unde jucați voi? În cerculețul ăla de la colț unde este steagul la corner. Toți sunteți acolo și v-ați mocirlit. Terenul e liber. Sunt 10 mingi pe terenul ăsta, este Blue Ocean și voi toți vă ciocăniți acolo, urcându-vă unii peste ceilalți, fiind mediocri. Și e șoc. Aș completa o chestie aici. Ne îndepărtăm de subiectul de spiritualitate, dar mi se pare că are foarte multă legătură cu tot ceea ce se întâmplă. Și mi se pare că demersul vostru susține foarte mult ce urmează să declar. Dacă tot am vorbit de problemele pe care le are piața muncii, aș mai aduce una care cuprinde tot. Noi suntem în momentul de față într-o paradigmă exploatativă. Noi nu înțelegem că resursa umană nu este infinită, nu poți să tragi de ea la nesfârșit, că, vezi, Doamne, mai există și repaus. Noi nu înțelegem că comunitățile, iertați-mă, vă rog, nu sunt infinite. Am avut anul trecut o discuție cu un antreprenor care se plângea foarte tare de generația asta nouă pe care o lăuda foarte frumos Maia Dineaur Doru și îmi spunea că sunt îngrozitori, că sunt unreliable și, evident, motivele pentru care erau îngrozitori erau tot ce spunea Doru Maia Dineaur. Și eu l-am întrebat așa, zic, bă, nene, acum 20 de ani, ce ai făcut pentru mamele și tații copiilor ăstora ca să nu-i crească YouTube-ul, șotronul în fața blocului și alte alea și să aibă o educație a muncii ca să intre în piața muncii cu drag, nu cu silă? Și unde mă duc? Suntem într-o paradigmă exploatativă și nu vrem să facem trecerea la una regenerativă, care are la bază tot ce ai zis tu. Să învățăm, să ne odihnim, să ne uităm la ce dăm mai departe, nu să ne gândim numai... Că noi ne gândim, avem ce pune pe masă la copii diseară, dar nu ne întrebăm. Când tu nu ești la muncă toată ziua și vii acasă și n-ai bandă emoțională deloc pentru copilul tău și îl crește YouTube-ul și îl cresc tot felul de ONG-uri care fac proiecte, ce te aștepți să zică copilul tău peste 20 de ani? Abia aștept să muncesc. Vai, dar ce minunăție! Nu! Am fost la mentor la o organizație unde am avut un soi de speed dating și m-am văzut în câteva ore cu sute de studenți. Ce vrei să te faci dacă tot te... Regula era să muncesc vreo 2 ore și restul să mă distrez. La întrebarea, dar de ce? Păi n-am văzut eu ce a făcut munca din mama și din tata. Și atunci cred că asta e cazul să ne uităm. Bă, care e moștenirea muncii pe care o avem în momentul de față și ce vrem să dăm mai departe? Și aici intervine un aspect foarte important. Să nu mai presupunem că știm noi ce le trebuie lor. Asta e adultism. Ce facem noi acum pe scenă se numește adultism. Când noi vorbim în numele lor, când noi credem că ei nu au capacitatea să se reprezinte. Ei, de fapt, ar trebui să fie în momentul ăsta pe scenă și noi să-i întrebăm: măi, Gigi Mușchi, și cum vrei să fii? Și cum crezi tu că o să arate lumea? Pentru că noi nu trecem decât prin filtrele pe care le-am avut până acum. Dar ei s-ar putea să aibă filtre total noi, pe care noi, boomers și millennials, să nu le pricepem. Dar întrebarea e, putem să ne asumăm să învățăm de la copiii noștri? Eu aș mai spune ceva aici, pentru că simt oportunitatea. Cât timp avem? Ce vorbim noi? De cele mai multe ori, toate lucrurile astea pe care le vorbim noi, că noi le vorbim de ceva ani, Ne-am și plictisit tu, sunt percepute ca Woodstock, Flower Power, iar au venit fumații ăștia, da? Și mesajul pe care trebuie să-l dăm este ăsta. Boss, ce-ți spunem noi aici este despre cum să faci tu mai mulți bani. Că despre asta este vorba, adică organizațiile care încep să înțeleagă și antreprenorii care încep să înțeleagă că e complicat, dar e mai sănătos așa, sunt implicit și incredibil de
performante și profitabile. Dar asta înseamnă ca organizațiile care se implică să iasă în Doamne iartă-mă în piață și să spună că se implică. Am o grămadă de clienți mișto care nu vor să-și facă reclamă. Nu, că noi nu e frumos să ne lăudăm, mai lăsați-mă cu smerenia, Doamne, mai aducem și niște vanitate, pentru că oamenii ăștia care sunt blocați în paradigma veche, ei nu înțeleg că se face altfel pentru că nici nu văd vehiculat. Apar la interviuri doar niște angajați candidați care spun, domnule, eu nu vin la tine că ești tembel, și el își zice, ăsta e mofturos, lasă că găsim noi alții. Și atunci întrebarea e, aveți organizații mișto în care lucrați? Când ați postat ultima oară public despre asta? V-ați dus la o nuntă și ok, nu mai vorbim în timpul liber de muncă. Bă, dar zi ceva mișto. Hai să propagăm exemplele pozitive, pentru că altfel... Exact, nu în ora 13. Adică suntem noi negativiști, dar noi ce facem? Noi supracompensăm piața. Voi trebuie să fiți super pozitivi, că suntem noi negativiști și pentru voi. Mulțumesc. Am ajuns pe tărâmuri. Avem la Eugen, avem Ioana, da? Și acolo, și acolo. Și Ioana. Mai intervin eu o dată. Te rugăm. Am luat de la voi cele 3 provocări. Calitatea, leadership, voi performanță, spun câte 2. Asta mi s-a părut mai interesant. Negarea, hiperindividualizare. Nu știu, vis-a-vis legate de astea, aș poziționa eu unul mai sus decât astea. Spune-ne. Politizarea. Doamne ajută. Sistemului și cea mai gravă politizare a sistemului educațional. Da, frumos. Ți-aș răspunde. Eu am zis că avem leadership, da? Și noi suntem țara cu cel mai engaged popor care a avut 10 ani cel mai puturos președinte. Adică e despre calitatea leadership-ului. De acolo E despre politizarea calitatea este un modelelor. efect al unui leadership de foarte proastă calitate. Vreau să-i dau o provocare la Andrei. Ah. Pentru că a spus mai devreme organizațiile care se implică. Foarte frumos, că am auzit ce faci foarte frumos. Te rog alături de noi. Ok. Să suntem și vecini, că stau la o oră de distanță de voi. HR-ul. Haideți alături de noi. Aoleu, ai spus ceva grav acum. Aoleu. Haideți alături de noi în educație. În educație pentru Dar ei... tu crezi că ne primesc? Stai puțin, stai. Tu ce crezi? Am ani de zile de când fac asta. Tu crezi că ne primesc? Da. Bine. Eu sunt foarte deschisă, nu zic nu. Avem 5 ani de zile de când încercăm să aducem educația muncii în școli. În sfârșit am înaintat cu proiectul, lansăm o platformă care se numește Muncim cu Rost, o platformă prin care încercăm să repoziționăm munca în societatea românească și să nu mai fie un agresor munca, ci să devină o valoare pentru societate. O valoare prin care munca să fie un act prin care individul să poată să se manifeste și să contribuie la societate într-un mod sănătos, fără a se mai distruge pe sine ca să producă pentru alții. Dar unde vreau să ajung este că am avut 11.000 de încercări să intrăm în școli. Foarte greu. Am găsit 150 de profesori care să colaboreze cu noi. Cred că îl mai avem și pe Paul aici, pățit. Și mai vin cu o paranteză, apropo de HR-ul. Eu am o școală de HR unde formăm de ani de zile oameni de HR, dar vreau să spun cu mâna pe inimă că în cursurile noastre vin doar early adopters. Și este poate 5% din piața din România de HR care vine la cursurile noastre. Și ei care vin și fac tot posibilul, după ce fac programele, tot ei vin și ne spun că e cumplit, pentru că nu sunt lăsați în companii să intervină și să aplice ceea ce au învățat cu noi în educație. Știi că eu și colegii mei mergem în fiecare an în cel puțin 10-12 seminarii pe care le ținem, deocamdată în universități și acolo unde suntem chemați. Dar anul ăsta am fost și la Timișoara, am fost și la Brașov, am fost și la București, la Politehnică, am fost la Cluj în vreo 4 sau 5 facultăți. Deci facem voluntariatul ăsta și mergem să vorbim cu ei și să-i ascultăm și să le dăm instrumente cu care să se descurce mai bine. Mulțumim și noi. Vreau să împărtășesc și eu pe tema asta. Eu am sentimentul, vă împărtășeam când v-am arătat datele din cercetare, eu am fost autentic surprins de faptul că oamenii vor mai mult training. Da, și eu la fel. Spun asta, Mara, și nu numai, pentru că, uite, am avut curs acum o săptămână sau 2 în organizații și e o practică curentă unde, adică și acolo unde se întâmplă ce vreau să spun,
oamenii trebuiau rugați să vină la curs pentru că aveau ședință, pentru că era o urgență, pentru că se întâmpla una sau alta. Și aici eu simt să adresez două teme aici. Unul e că se întâmplă mult mai multe lucruri decât știm. Eu personal am nevoie să-mi dau update-ul ăsta că trăim și în camerele astea de ecou facilitate de social media, unde cumva noi putem să avem sentimentul că suntem numai noi ăștia. Noi oricum așa ne-am chemat aici, adică cine știm că face ceva, uite Mihai, Feo. Da, dar sunt foarte mulți oameni, odată. Și doi, cred sincer și îmi permit să împărtășesc și eu gândul ăsta că e foarte mult despre reziliența noastră în povestea asta. Pentru că eu personal, după ce am încercat să intrăm în școli cu un program gratis și cumva am avut mulți neuroni morți în procesul de a, gestiona o diferență de opinie, sentimentul pe care l-am avut a fost ăsta de izolare. Ce dracu mai trebuie mie să fac asta? Nu pot eu să-mi văd de cursurile mele acolo unde sunt dorite, chemat și așa mai departe. Și după momentele alea de trăit emoții, nu de suprimat și de conversat, ideea e că, uite, suntem iar aici, mai facem ceva, mai încercăm într-un fel, dăm o bursă oricui își dorește la curs, la comunitate și așa mai departe. Ideea e să nu ne oprim. Eu închid totul, cel puțin o dată pe lună. Deci eu cel puțin o dată pe lună închid tot, plec din țară, deci am momente de-astea de breakdown total. Mai zic un ultim gând și mergem la Ioana, care e și parte din comunitatea Mind Architect și vreau să fac un pic trimitere și la Mind. Noi când am pornit Mind Architect aveam oameni în cercul proxim care spuneau că te duci la terapie dacă ești nebun. Eu nu spun că oamenii ăștia nu există, ei există în continuare, vor exista probabil mulți ani de aici înainte, dar doar așa vreau să fac un test. Câți dintre voi din sală ați mers la terapie sau mergeți la terapie? Despre asta e vorba. Suntem în bulă. Acum 6 ani nu era așa. Și asta vreau să spun, dacă pe subiectul mental health, sănătate psihică, cu toate eforturile astea, tu care vrei să închizi o dată pe lună, noi la câțiva ani și ce face Raluca Anton, Petronela, Vlad și tot restul lumii, ceva se întâmplă. Provocarea e să nu ne demoralizăm. Mi se pare că exact despre asta e vorba, să continuăm să o facem, chit că nu vedem încă rezultatele pe care ni le dorim, chit că sunt medii unde nimeni n-a auzit de niciun proiect sau niciun om din sala asta vreodată. E bulă, dar cum spunea și Vlad și nu mai știu cine spunea în panelul trecut, cumva e bine să și bați fierul unde e cald. Spunea că e bine să începi, cu opinia lui nepopulară, zicea Vlad Guluță, că e bine să începi din orașele mari, exact la întrebarea ta, Eugen, și să te extinzi. Cred că despre asta e vorba. Dacă din sala asta câțiva oameni pleacă inspirați de aici și împărtășesc un episod de podcast de la Doru sau de la Andra sau de la noi sau dau modelul mai departe sau descarcă cercetarea asta și eu dau unui părinte. Mie mi se pare că asta e schimbarea care nu te face să te super bucuri dimineața, dar aia sustenabilă care sapă în piatră în timp. O avem pe Mirela de la Teach for Romania. Numai ei știu mediile defavorizate, cât de complicat e și acolo cu educația. Mie mi se pare că noi, apropo de reziliență, trebuie să nu obosim. Sau când obosim, să ne odihnim, nu să capitulăm. Asta mi se pare că e cea mai mare provocare, pentru că lucruri se întâmplă. Doar că e atât de frustrant când tu ai sentimentul că faci asta de 20 de ani și uite ce puțin s-a mișcat linia. Asta e. Dar mi se pare foarte valoros să facem asta. Deci eu vreau să denunț această lipsă de capacitate să stăm cu frustrarea. Deci eu mă duc în conferințe și spun, e nașpa ce se întâmplă în organizații și vine repede un model, dar nu e chiar așa de rău. Măi, dar nu e ceva grav că noi spunem că ceva e nașpa. Ați văzut că m-am referit la mine și la Doru ca fiind negativiști de mai multe ori, dar nu pentru că eu cred asta, ci pentru că așa suntem văzuți în piață. Pentru că noi am învățat să băgăm sub preș. Și atunci, spre exemplu, pentru mine e foarte valoros să știu că pot să fiu într-o zi terminată și că pot să-i scriu lui Paul și să zic, bă, deci eu închid, dau foc la tot și plec de aici. Și el să nu-mi zică, hai că nu e așa de grav, Andra, hai că, dar stai să vezi ce am pățit eu, tu, Andro, când am pățit eu cu școlile. Deci, nu aveți bagajele făcute. Eu am bagaj făcut tot timpul, dar mă rog. Deci, cred că avem nevoie să ne mărim fereastra de toleranță la disconfort, atât mental cât și emoțional, și să mai dăm voie să mai fim și frustrați.
mai ales atenție, și în momentul ăsta o să vorbesc în numele meu și a tuturor colegilor mei de breaslă de pe LinkedIn care fac content și care denunță lucrurile care nu mai sunt sănătoase pentru noi, cred că și noi avem dreptul să nu mai putem. Pentru că, știi, pentru cei care stau în public, și nu mă refer la publicul ăsta, ci în general, e foarte ușor. Deci eu mă uitam când am momente de breakdown și eu sunt foarte transparentă și le pun public. Andra, trebuie să fii puternică, trebuie să poți. Nu, aș vrea să aud cum putem să te ajutăm, cum putem și noi să contribuim, că e foarte ușor să ne pună pe noi. Hai, Andra, Paul, hai, Doru, hai, muncește, prăjește, că voi n-aveți șef. Nu, e cazul să întrebăm. Aș vrea să nu ne mai chem pe noi în școli. Știi pe cine aș vrea să chem în școli? Pe toți părinții de pe grupul tău de WhatsApp. Pe toți vecinii tăi. Cheamă pe toată lumea în școli. Nu ne mai chemați pe noi. Noi am deschis drumurile, noi am prășit cărarea aia nașpa, ne-am luat toate roșiile în cap, slavă Domnului multe, și acum hai să mai vină și alții pe cărarea pe care am făcut-o noi. Și noi să mergem în Pot să spun Saint-Tropez, unde ne ducem în vacanță? Pot să spun aici ce am simțit când am scris despre cazul Atos. Am avut sentimentul că e un stadion plin și în teren e unul singur care el aleargă, el centrează, el dă cu capul, el se faultează, el se fluieră. Aveam inbox-ul plin de indicații prețioase. Să scrieți și la recorder, să faceți plângere și la avocatul poporului, să îi reclamați și la parchet. Și să faci și o pâine cu mare. Dar dumneavoastră cam ce treabă mai aveți astăzi? Dumneavoastră ați putea să faceți și dumneavoastră niște lucruri și le-am făcut listă. Uite, ăștia-s deputații, ăștia senatorii, ăsta e adresa de mail de la ministru, asta e copii, la treabă. Toți. Că altfel nebunul ăla, nebuna aia și încă 2 nebuni, nu o să reușim să facem niște lucruri. Haterii, scandalagii, etc. Ne le auzim pe toate. Mie îmi place, să știți că îmi place că enervez. Cred că și frica este un instrument de educație. Știu foarte mulți manageri și organizații care au schimbat strategia pe care o aveau de hărțuire și de concediere după ce au văzut ce au pățit ăia de la Atos. Deci mai adăugăm... Pentru asta sunt foarte fericit. Chiar dacă lor le-a fost groaznic. Sunt foarte mândru că le-a fost frică. Mai adăugăm o problemă pe piața muncii. Lipsă de asumare. Accountability. Hai, da. Bună ziua! Sală și pe ecrane și știm cu toții că pentru generațiile noastre, cele din sală și cele care urmează să intre pe piața muncii, este foarte importantă nevoia de siguranță financiară. Totodată, având ca resursă o conferință One Moral la care am fost la un moment dat, copiii noștri, de la grădiniță până școala primară, ei migrează către nevoia aceasta de ceva mai mult, fără să fie neapărat ancorați în realitate. Efectiv, ceva mai mult, siguranță financiară am de la mami, am de la tati, eu vreau ceva mai mult și atât. 2 probleme am aici. 1. Ce putem face noi ca să învățăm cât mai multe de ei pentru această perspectivă? Pentru că ea este ingenuă. Nu l-am inoculat-o noi, așa s-au născut, așa și-au dorit de la început. Și 2. Ce putem să facem pentru a-i împământa un pic și pe ei în realitatea în care vor trăi. Ai spus ceva foarte frumos, că la ei e ingenu, așa s-au născut. Dacă ți-aș spune că așa ne-am născut și noi, ce părere ai avea? Și atunci hai să ne uităm ce ne-a luat asta. Atenție, eu nu susțin că nu trebuie să mai muncim. Eu nu susțin că trebuie să stăm toți la plajă și nu știu cine să îmbârtă lumea. Eu susțin că în viață trebuie să le faci pe toate și să le faci în deplină prezență. Mă întreb, de ce e atât de greu pentru noi să înțelegem că modul în care funcționăm astăzi este disfuncțional? Pentru că copiii ăștia asta ne arată. Când copilul tău este furios că tu nu-l bagi în seamă. Eu mă uit la fimea cea mică. Deci dacă vorbesc cu ea și sunt cu ochii pe telefon, deci îmi ia telefonul din mână. Dar știe că are acest drept. Pentru că, și îmi spune, când vorbești cu mine, te rog să te uiți în ochii mei. Yes, boss? Da, sigur, cum să nu? Și atunci mă duc la întrebarea ta. Ce facem ca să-i ancorăm pe ei în realitate, dar nici să nu ne luăm... Sper că am înțeles bine ce ai întrebat, da? 1. Ne ancorăm pe noi în realitate.
și venim noi acasă de la muncă și suntem atenți la ce discurs avem despre muncă, hai să facem un exercițiu super rapid. Ați făcut? Super. Deci ați făcut. Știți cum ați învățat să munciți. Copiii voștri, sau, mă rog, poate unii dintre voi nu aveți copii, poate sunteți profesori, poate sunteți învățători, poate aveți nepoți și fini. Copiii voștri vor munci așa cum vă văd pe voi că munciți. Și atunci e foarte important să ne ancorăm noi. Și apoi să ne întrebăm când ne scot copiii din sărite că sunt așa de visători și au atât de multă naivitate. De ce simțim nevoia să o distrugem? Că de fapt ce e acolo? Frica noastră. Că dacă o să fie prea visător, maică, și o să-l distrugă lumea. Și e cea mai bună intenție în spate, dar nu mai degrabă am spune: eu nu știu ce resurse să pun în copilul meu să facă față la lume, așa că mai bine îi distrug imaginea frumoasă despre lume pe care o are, ca să se aștepte la cei mai prost, ca să fie pregătit. Deci, copiii n-au o problemă. Eu aș vrea să subliniem asta. Copiii sunt ok, noi îi stricăm. Noi am fost ok, cineva ne-a stricat și acum trebuie nu doar să ne reparăm pe noi, trebuie să fim atenți și ce dăm mai departe. În acest sens, noi anul ăsta am decis, eu personal am decis că noi nu vom mai face conferințe cu adulți. Din acest an dăm start la Roast Youth Summit, în care tinerii din toată țara urcă pe scenă și le spun adulților, părinți, profesori, angajatori, cum își doresc să primească lumea moștenire. Eu personal nu cred că mai am dreptul să vorbesc în numele fetelor mele. Consider că le-am crescut suficient de bine încât să-și spună punctul de vedere, să ceară ce au nevoie, iar eu să-mi fac datoria de părinte, să le ajut să se cadreze la realitate, să-și construiască resurse ca să obțină ceea ce își doresc. Și cred că asta ar trebui să facem, mă rog, nu zic că trebuie să fac toată lumea ca mine, dar fiecare își găsește modul lui să asculte de părinți, de copii, dar și de copiii lor interior, că acolo e buba foarte mare. Nu ne plac copiii noștri când fac de-astea, că ne reflectă ce se întâmplă prinăuntru nostru, copilul nostru interior. Ați cerut un sfat concret sau o soluție concretă. Aș vrea să remarcăm faptul că în țara asta mergem la scârbiciu de la 7 ani. Amin. Copiii se duc cu scârbă la școală. Am auzit dimineață o problemă națională cu care toți părinții au fost de acord, că nenorocirea aia de examen de la finalul clasei a 8-a este o traumă pentru copiii ăștia și este o prostie, n-are niciun sens. Că sunt obligați să îngurgiteze și după aia la examen să vomite niște informații de care nu mai au nevoie toată viața lor. Și atunci sfatul concret este: vă rog, începeți o mișcare a părinților care să pună presiune pe domnul Daniel David, pe guvern și pe toți decidenții să elimine dracului mizeria aia de examen. Iată un prim exemplu despre ce putem să facem concret. Am ratat trenul, că tocmai au anunțat că au făcut reformă educațională, iar reforma constă în a adăuga 2 ore, deci copiii vor sta 8 ore la școală de acum, nu 6, ca să-i obișnuim cu statul la muncă de pe acum. Bună ziua, bine ați venit în viața voastră! Și e și o cercetare făcută de Mihai Csikszentmihalyi, care e omul care a scris și despre starea de flow, care arăta că cel mai nefericit moment din viața copiilor e când sunt la școală. Și mi se pare că e foarte frumos. Mulțumesc că ați adus asta în discuție, că relația noastră cu munca începe și în familie, dar și cu începe școala. foarte mult și în școală. Și mi-aduc aminte de la Ghiozdan, la ce s-a așteptat de la noi, la nu pleci până nu se sună. Nu mergi la baie până nu se Mergi la sună. baie până nu se sună, te miști până nu... E un antrenament pentru un fel de a munci care nu mai De câinii lui Pavlov am auzit cu toții? Că e cam la fel. Mai avem, cred că 2 minute din ce văd eu, deci o ultimă întrebare, dacă mai avem vreo mână ridicată, avem acolo o mână. Avem 2 mâini. Hai, una, te rog, da. Hai că o dau pe moldovenește și răspund super repede. Voiam să vorbim un pic apropo de ce vorbiți și la început despre oportunitate și despre diferențele astea și de faptul că există acest clivaj social extraordinar de mare care s-a văzut și la alegeri, s-a tot văzut tot timpul și cumva cred că suntem cu toți de acord că în camera asta suntem o mână de oameni privilegiați, o bulă de oameni privilegiați și când vine vorba de sens, de menire, de rost, de ce nu, ce credeți că am putea să facem noi, să reușim să apropiem și ce ține de zona de blue collar, de oameni, de tineri care, poate deși le-ar plăcea să devină instalator, au de la părinți că golul în viață e să fie întotdeauna muncă de birou, deși nu neapărat, cred că odată ce ajungi la birou, să muncă de birou nu neapărat cea mai fericită muncă, însă e privit așa,
de cum a fost, vorbea doar mai devreme de programatori și că e așa acest domeniu care a fost o vreme visul oricui până la urmă și toată lumea se reprofila acolo. Foarte mulți instalatori au ajuns software engineers. Și am putea să facem noi, să ajutăm pe oamenii aceștia care au și pasiune pentru domeniile astea, să scape cumva și de stigma asta și să mai micșorăm și diferențele astea dintre noi. Pentru că odată cu diferențele astea și cu tot stigmatul, încep și ei să se uite la noi ca și cum suntem dușmani între noi, deși toți suntem captivi în aceeași piață a muncii până la urmă. Eu aș spune că o abordare pragmatică ar rezolva lucrurile. Copiii ăștia vor succes și recompensă rapidă și să le arăți că poți să fii zidar bun în 3 luni, că poți să fii instalator bun în 3 luni și să faci niște bani pe care contabilul sau profesorul sau medicul, cel puțin în primii 10 ani de carieră, nu-i face, o să schimbe foarte repede percepția la nivel social. E important să avem aceste exemple de succes și eu cred foarte tare că una dintre zonele de antreprenoriat care astăzi nu există și care va face succes uriaș este exact asta. Sunt zone în care să investești în școli rapide, în școli în care să înveți rapid în 3 luni pe oameni o meserie și după aia să-i angajezi la tine sau să-i faci antreprenori în mici business-uri în care să ai și tu o parte. Că nu o să știe să-și facă contabilitatea și partea de finance sau de strategie de marketing, dar cu siguranță poți să îi ajuți. Cred că se va întâmpla treaba asta în mod natural, piața liberă va genera treaba asta și foarte mulți copii, deja vedem treaba asta, abandonează învățământul clasic că nu mai au chef să-și piardă vremea pe acolo. Asta e realitatea. Noi avem anual pe 11 martie, de Ziua Națională a Meseriilor. Noi mergem în școlile din țară și invităm diriginții, profesorii să facă la orele lor o oră de educație vocațională. Și vorbim foarte mult despre ADN profesional, despre talente native, despre zona lor de geniu și punem 2 filme documentare făcute de noi, Meserii cu rost 1, Meserii cu rost 2. Meserii cu rost 1 este despre meserii pe cale de dispariție, Meserii cu rost 2 este despre meserii contemporane. Feedback-ul primit de la copii este că vor să vadă mai multe meserii vechi. Și ca să-ți răspund la întrebarea cu scindarea, îmi scapă numele autorului, dar este un tip care a studiat care-i firul roșu între civilizațiile în colaps. Ce s-a întâmplat de s-au autodistrus niște nații. El. Ok, hai să vedem dacă e aceeași. Și spune așa, că majoritatea populației trebuie să fie la limita sărăciei, undeva la vreo 70%, care e rețeta ca să distrugi o cultură, și 30% să fie elite, dar să faci atât de puțin loc pentru ele încât să se formeze anti-elite. Și în momentul ăla, anti-elitele vor fi cele care vor asmuți pe ceilalți fometați asupra elitelor rămase și se curăță tot și se face treaba bună. Înțelege tu ce poți de aici, raportat la ce se întâmplă în țara noastră. Mulțumesc. Foarte faină întrebare. Chiar da, mulțumim. Dragilor, noi mai avem un panel pentru a da și panelului de la final timpul. Vă mulțumesc din inimă. Mulțumim și noi de invitație. Așa, cu iubire. Nu plecați, mai stați un pic. Unde vă găsesc oamenii, în afară de pe site, pe adnvocațional.ro, unde găsiți link către comunitățile păstorite de ambii, unde vă găsesc dacă vor să mai vorbească cu voi, să citească de la voi, să afle de voi mai mult. Pe mine fizic mă găsiți la Măciuca, Desculță, nu Vâlcea, nu port papuci acolo de obicei. Mă găsiți pe LinkedIn, mă găsiți pe Instagram. De mine de obicei trebuie să vrei să nu dai ca să nu dai. În rest mă găsești cam pe oriunde. Super, și Doru? Răspuns. Nu la Măciuca, peste tot, nu la Măciuca, la Breb în Maramureș când facem tabere, dar până acolo hackingwork.ro, pozitivești.ro și astăzi de la ora 18:30 la Alianț Țiriac pe strada Buzești, unde ne întâlnim pentru o discuție liberă cu toți oamenii care vor să afle mai multe de la mine, de la Ioana, de la Bogdan și de la Ionuț, o parte din echipa noastră, Hacking Work și Pozitivești. Cu mare drag! Mulțumim. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință.
Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.